Toamna N Pind. Pãrjilit de veară loclu. Nu vezi iarbă, Mashi chingheri. Zboară frãndzãli de meri. Pristinăse arucã brumã, Lundzã seri. Seatsirã dimneatsa vimtul. Nu poți să vezi nafoarã om, niciun pulji nu vezi pripom. shi'fãntãnjli tsi'abureadzã când asvom. Negura primunți împrimnă, Tserlu'i pestru din iori. Soarele slab l-a rupt sudori până-ți dezgleață glețul marmar de la mori. Vini toamna, nu-s mașade, fugă armândii tu stoarniu, și-a de muntele ierniu, maș cu ciorile ți caftă neaua'n ghiu, vini ajunsi shi'nãsa neaua'n, hilea brumul ei și-al vimt. Ea va îngroapă lai lupind ca un mort, a clos lihibă, tu mormintu.